aflăm la Răchițele, unde am mai fost în urmă cu 3 ani de zile. Și iată, ne ajung și la cascadă, după aproximativ 10 minute de mers. Vai de capul ăla, de strâmtă rău! Salutare, dragi urmăritori, și an nou fericit! Bine v-am găsit la un nou episod, sau dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu de YouTube, dați-mi voie să mă prezint. Eu sunt Cristian și în timpul liber îmi place să fac diverse trasee prin țară, fie că vorbim de trasee cu mașina sau trasee de drumeție. Scopul este același, de a vizita locuri noi și de a vă prezenta și vouă aceste locuri și diverse sugestii care să vă facă călătoria mai ușoară. Un nou an, noi obiective, probabil și voi v-ați setat câteva obiective pentru anul care tocmai a început, la fel și eu. Și unul dintre aceste obiective este acela de a finaliza lucrurile începute în trecut, dar neterminate. Motiv pentru care astăzi ne aflăm la Răchițele, unde am mai fost în urmă cu 3 ani de zile. Probabil cei care sunteți abonați încă de atunci știți că am făcut un traseu care trecea pe la cascada Vălul Miresei și pe la vârful Lespezi, traseu pe care l-am combinat și cu traseul care trecea pe la peștera Șușman. Cei care sunteți abonați încă de atunci, probabil știți deja traseul. La acea vreme am parcurs traseul pe un frig de minus 18 grade. Să zic așa, am avut condiții cam improprii de a termina acel traseu pe la peșteră. Traseul fiind marcat ca fiind de dificultate medie spre dificil pe timpul verii. Astăzi o să parcurgem complet acel traseu, numit și traseul grotelor, și în funcție de cât timp ne mai rămâne, o să mai încercăm să vizităm și alte obiective din zonă. Traseul nu este tocmai lung, are cam 1,5 km lungime, doar că avem parte de o diferență de nivel destul de accentuată raportat la lungimea traseului. Avem o diferență de nivel cam de 300 de metri. Deci dacă e să facem un calcul rapid, cam la fiecare 2 metri înaintați o să urcăm aproape 1 metru. Deci o să avem o inclinație destul de mare. Din fericire, pe peretele versantului au fost instalate lanțuri pentru a ne ușura urcarea. Pe parcursul acestui traseu o să trecem pe la abruptul Țiclăului și pe la peștera Șușman, pe care de fapt o străbatem, ea fiind un tunel în care trece acest traseu. Și o să avem parte și de câteva puncte de vedere foarte frumoase pe traseu. O să vă las oricum link și descriere de unde puteți accesa traseul. Dar momentan, înainte de a ajunge la traseul grotelor, avem puțin de mers pe drumul forestier, care să ne ducă mai întâi la cascada Vălul Miresei, cascada care legendă nu cred că v-am povestit-o. Se spune că o mireasă a picat de aici, de pe munte, și a pierdut viața, iar nuntașii de supărare atâta de mult au plâns încât s-a format acea cascadă. Și iată, ne ajung și la cascadă, după aproximativ 10 minute de mers. Din fericire, peisajul nu s-a stricat așa de tare. Aici, pe versantul din stânga, au fost ceva alunecări anul trecut, cauza unor furtuni.
Odată ce plecăm de la cascada Vălul Miresei, mai continuăm puțin pe drumul forestier. Poate vedea chiar în față că este o curbă foarte strânsă la dreapta. Noi mergem tot înainte ca să ne începem traseul spre peștera Șușman, care se poate vedea acolo sus. Acolo. Deci urmează vremuri grele, o să avem foarte mult de urcat. Și oficial intrăm pe traseul grotelor. Aici avem puțin de mers în linie dreaptă, după care o să începem circuitul. Iată lemnul peste care noi am trecut acum 3 ani și am tot hoinărit pe aici în căutarea traseului. Vă dau acum câteva cadre să fie un pic mai clar unde merge traseul. Acolo unde se poate vedea drumul forestier de pe care a venit. Și continuăm tot în față. De aici începem ușor, ușor urcarea spre peștera Șușman. Aici puteți vedea cam ce înclinație avem. Odată ce ajungem acolo sus la stâncă, o să fie și mai mare. O să ne distrăm de minune. Și de aici începe partea distractivă pe lanțuri. Ce priveliște frumos avem! Bagă, bagă! Fac așa pe leșinata! Ce? Nu, e ok. Super! Așa. O să dau bip pe filmare la partea asta. O să dau bip la filmare. Da. E ghețoi. Și eu am crezut prima dată că asta e peștera, dar nu. Și iată, ne ajung și la peștera Șușman. A fost o urcare destul de dificilă, dar am ajuns aici relativ repede, cam în 15-20 de minute. No.
go. Let's do it now. Aici o să ne ajute mersul piticului. Aici o să ne ajute mersul piticului. All good? Și de aici? Înainte. Mă uitam că-s fluturi și păianjeni. Hai că se vede ieșirea. Vai de capul meu, de strâmtă rău. A, da. Da. Da, voi trebuie să dăm jos ghiozdanul și ne târâm. Nu chiar pe burtă. Da, de mers pe cote, trebuie mers un pic. Da. O să-mi dai ghiozdanul? Da, da. Nu, încă minte de să n-ai. Hai că e greu un pic. Poți să te apleci? Nu poți. Ăsta mi maxim. Atât. E bun. Da. Este atins sau tot la local? Aici. Doamne, ajută! Trebuie mers așa un pic în plank. E bine, Miță. Oleu. Unde am ajuns? Șolobanii! Șolobanu! Sumercate! Traseu de traseu. Aici avem niște urcări ceva mai intense. Uite, acolo sus e traseu. Chiar aici avem un pasaj secret. Traseul nostru continuă pe aici pe stâncă în sus. Dar avem aici grota aceasta care o să ne scoată la un punct de vedere foarte frumos.
Ia uitați ce priveliște frumoasă avem. Și acum o să ne continuăm traseul aici. Pe aici un cablu să ne susținem ca să putem urca mai ușor. Nu uitați să vă zic, chiar aici în față este vârful Lespezi, care am urcat data trecută. Let's go! Hai mamă, ce bate vântul! Acolo jos și cascada. Mai avem și aici o serie de grote și în curând o să începem să coborâm. E pădure. Bine, hai! În sus, nu? Nu, aici. Uite ce vol, mai. Da, uite, pod natural. Mamă, dar ce bate vântul aici!
pare că începem ușor coborârea. Iată, ne ajungem înapoi în punctul de care am început traseul. Ne-a luat în jur de 2 ore să-l finalizăm, tot pauza de masă. Ne-a mișcat ceva mai greu pe coborâre, pentru că din păcate am avut parte de accidentare în echipă. Dar a fost un traseu destul de distractiv, chiar dacă am avut o urcare destul de intensă la început. Ia uitați acolo sus am fost noi. Și dacă tot am terminat așa de repede traseul, mai zăbovim puțin prin zonă, vedem ce alte obiective putem atinge. Să mergem puțin mai sus pe drum, să admirăm cascada și din partea de sus. Ceva prin partea aceea putem să mergem pe margine. Aruncă puțin o privire și la cascadă din partea de sus. Și iată, ne ajungi la final cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Dacă credeți că o să vă fie de folos informațiile prezentate, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canal, m-ar ajuta și pe mine foarte mult. Și ce să vă zic, să aveți un an plin de realizări și să ne revedem cu bine la un nou episod. Până data viitoare, mai bine!